Bine v-am găsit, dragi prieteni din Zodia Taur. Am să transmit mesajul lunii decembrie 2015. Pentru cei din Zodia Taur, pentru luna decembrie, Universul ne avertizează să avem puțină grijă cu cheltuielile, pentru că este posibil să cheltuiți prea mulți bani și este bine să vă faceți o listă, să calculați ceea ce doriți să cumpărați și ceea ce credeți că este mai scump, e bine să lăsați pe altă dată. Această carte ne arată că este bine să aveți grijă de investițiile pe care le faceți, pentru că posibil să vă aventurați să cheltuiți mai mulți bani decât este necesar. Unii dintre voi, e posibil o despărțire și să rămâneți doar cu copilul. Este bine să apelați la un avocat care vă poate ajuta, pentru că singur nu puteți să rezolvați această situație. E bine să vorbiți cu un avocat și să rugați, dacă doriți această despărțire, să rugați să vă ajute în acest divorț, că el probabil știe cum sunt lucrurile așezate, pentru că partenerul dumneavoastră probabil să nu fie de acord, sau fostul partener să nu fie de acord cu propunerile dumneavoastră. Și atunci, normal că e mai bine să apelați la cineva care știe să rezolve aceste probleme. Pentru alții dintre voi doriți să faceți ceva nou, să investiți niște bani. E bine ca această investiție să aveți grijă cum o faceți, că e posibil ca să vă aventurați să cheltuiți o groază de bani și să nu vă iasă acel plus pe care ați dorit să vi-l iasă. Și în orice caz, în această lună nu va ieși acest plus pe care îl doriți. Acest plus va fi probabil până în luna august, atunci veți reuși să câștigați mult mai bine. Avem aici îndrăgostiții. Îndrăgostiții mai este și cartea despărțirii. Aici avem și turnul. Este cartea despărțirii. Posibil să unii dintre voi să divorțați sau să vă găsiți o altă cale față de partenerul dumneavoastră. Aici cărțile ne spun că nu va fi chiar atât de ușor pentru dumneavoastră să aveți grijă de copil, de aceea e bine să încercați să cereți ajutorul celor din jur. Va fi foarte greu și veți avea multe de învățat, pentru că probabil și această despărțire va veni așa dintr-o dată și vă va surprinde. Dar pentru un nou început pe care îl doriți să-l faceți, este un pas bun, numai că să nu vă așteptați ca din această lună să câștigați foarte mult din acest nou început. Aceste nou începuturi care le faceți vor fi recunoscute anul viitor, după anul nou. Numai că aveți mult de învățat. Acesta este creiul de monede care ne arată că aveți mult de învățat și este bine să vă pregătiți pentru ceea ce doriți să faceți. Este foarte ușor să spui că vrei să faci ceva, dar este foarte greu să realizezi ceea ce vrei să faci. De aceea aveți nevoie de o pregătire, aveți nevoie de să învățați mai mult în ceea ce doriți să faceți. Succesul va aparține, pentru că cartea îndrăgostiților mai este și cartea despărțirii, dar mai este și cartea a drumului ales.
Deci veți reuși să vă alegeți drumul corect, pentru că dacă ar fi dreaptă, ar însemna că aveți de ales dintre două drumuri. Deci amândouă drumuri ar fi foarte bune pentru dumneavoastră, dar aveți nevoie să alegeți unul pentru că nu puteți merge pe amândouă drumuri. De aceea este alegerea dumneavoastră. Sunteți conștienți, unii dintre voi, că nu o să fie chiar atât de ușor și nu o să câștigați chiar atât de bine. Sunteți conștienți că nu o să vă aprecieze oamenii chiar așa dintr-o dată, dar să nu vă faceți griji pentru că rezultatul dumneavoastră va fi sigur și clar după ce cei din jur își vor da seama despre lucrurile pe care le faceți. Ceea ce vreți să faceți este total diferit, de aceea aveți nevoie de o învățătură, aveți nevoie de să cereți ajutor și avocaților și oamenilor care au făcut acest business. E bine să încercați să vă dea un sfat, să-i rugați să vă învețe ce anume este bine de luat în considerație pentru început. Aveți și Cartea Soarelui, Cartea Soarelui pentru cei ce își doresc un copil. E posibil să rămâneți însărcinată, dar nu acum, foarte curând, după anul nou. Pentru cei ce ați avut o relație cu în această citire este vorba despre o relație între două persoane. Deci ați avut, probabil, bărbat fiind bărbat, ați avut două femei și invers, femei ați avut doi bărbați. Aici ne arată că relația se va termina și cu unul și cu celălalt, dar să nu vă așteptați ca persoana respectivă să vă respecte sau să vă dea ceea ce i-ați dat dumneavoastră, pentru că această carte este și cartea să aveți grijă cum cheltuiți banii, dar este și cartea că nu veți primi respectul față de partenerul dumneavoastră care l-ați avut sau îl aveți. Aici la fel, iar este cartea victoriei, dar ea este întoarsă, iar această carte ne dă de înțeles că nici partenerul celălalt nu veți primi respectul de care vă așteptați dumneavoastră. De aceea e bine să fiți pregătiți și să nu vă așteptați la mai mult decât ceilalți nu pot să dea. Această carte mai poate să fie problemele care le aveți dumneavoastră cu partenerul respectiv sau celălalt. E bine să discutați și să rezolvați cât mai repede posibil aceste probleme, pentru că aceste probleme vă împiedică să mergeți mai departe. E bine să nu fiți egoiști față de ceilalți. E bine să îi înțelegeți dacă doresc această despărțire și probabil că și dumneavoastră, unii dintre voi doriți această despărțire, e bine să nu fiți egoiști și să îi luați totul de la partener sau partenera dumneavoastră. De aceea aceasta este cartea și ceea ce de-aia primești. Posibil ca unii dintre voi să fiți puțin mai egoiști și să luați totul de la partener, casă, copil, mașină și... E bine să vorbiți cu un avocat și să lăsați pe el să rezolve aceste lucruri, pentru că veți avea de pierdut. Aceasta este cartea al noului început. Dacă doriți să faceți un nou început, după cum se vede, este un nou început cu total diferit. N-ați făcut până acum ceea ce doriți să faceți.
Este bine să studiați mai bine ceea ce doriți să faceți, să învățați mai mult despre această muncă pe care, sau business pe care doriți să-l faceți. Iar în relații, cei care divorțează, e bine să știți că nu va fi chiar atât de ușor să vă descurcați, pentru că sunt multe lucruri pe care dumneavoastră nu ați trecut prin ele și e bine să cereți ajutorul persoanelor din jurul dumneavoastră. Soarele pentru alții dintre voi puteți să, poate cei care ați divorțat și ați avut probleme cu foștii soți, soarele ne arată că veți găsi pe cineva, dar aceasta este după Crăciun, veți întâlni o persoană de care nu vă așteptați, va fi cu total diferită față de ceea ce căutați dumneavoastră. E bine să aveți răbdare cu dumneavoastră și cu ceea ce doriți să faceți, să învățați, să fiți pregătiți, pentru că la început, într-adevăr, nu sunteți chiar atât de muncă care o faceți atât de, cum să vă zic, bine plătiți sau, dar învățând pe parcurs va putea veni o propunere în care să vă solicite mult mai mult și atunci ar fi bine să fiți pregătiți pentru ceea ce doriți să faceți în viitor. În această carte ne spune să nu fiți supărați pe cei care nu vă respectă, pe cei care nu vă recunosc drepturile, vreau să zic, nu vă recunosc munca dumneavoastră pe care o faceți. Ne spune să nu-i judecați și să le lăsați aceste, dacă nu vă bagă în seamă, cu toate că dumneavoastră posibil să fie ajutat în trecut și să le cereți ajutor și ei să nu vă pot ajuta, nu vă supărați dacă îi vă întorc spatele, pentru că ei atât poate și atât știu să facă. Asta este problema lor și încercați să îndepărtați acești oameni din viața dumneavoastră. Aveți un început frumos, este asul de bâtă și soarele, care acesta poate însemna să întâlniți pe cineva, căsătorie, mai poate însemna că este cu totul, și cu totul diferit, ceva nou în viața dumneavoastră ce va apărea. Dar va mai dura puțin. Pentru unii dintre voi posibil să rămâneți însărcinată, să aveți un copil, dar nu acum, doar în vară. De aceea este cartea a soarelui, aici la fel, ne arătă în caz de cei care își doresc un copil, posibil să rămână însărcinată doar în lunile de vară. Schimbarea care va fi despărțirea, care este pentru unii. Despărțirea pentru unii poate să fie și la locul de muncă, să vă schimbați locul de muncă și la acel nou loc de muncă să vă solicite foarte mult și v-am spus, încercați să vă odihniți, încercați să nu atrageți toate problemele altora, să încercați să le rezolvați, în special cei care sunt avocați din Zodia Taur. Îi rog să lase problemele clienților la muncă și să nu le aducă acasă, să nu se gândească cum o poate rezolva
că de ce s-a întâmplat așa, pentru că nu va rezolva nimic. Doar va încărca memoria și va obosi foarte mult. Să nu se aștepte ca de la cei oameni care i-a ajutat să fie respectați, pentru că ei probabil nu știu să dea înapoi ceea ce primesc. Pentru cei care sunteți singuri și aveți copil și sunteți divorțați sau divorțată, aceste cărți ne arată să avem răbdare cu copiii. Aceste cărți ne arată să le aducem bucuria în viețile lor, să încercăm să nu aducem problemele noastre de muncă acasă, să încercăm să învățăm să cerem ajutor celor din jur dacă nu ne pricepem la copii și nu înțelegem. E bine să învățați sau să studiați mai mult despre copil, despre gândirea lui, adică e bine să vorbiți cu el, să-l ascultați, ca să vedeți cu adevărat ce își dorește copilul dumneavoastră. Da, este și probabil spre solicitarea asta de cadouri, nu veți reuși să cumpărați sau să vă cumpărați ceea ce vă doriți cu adevărat, să nu vă faceți griji, că nu cred că neapărat în ziua de Crăciun să vă cumpărați acel lucru. E bine să mai așteptați puțin, posibil să găsiți și mai ieftin, posibil să nu-l folosiți acum și să cheltuiți niște bani aiurea. De aceea vă avertizează ca luna decembrie să faceți investiții bune, să vă gândiți la ceea ce vreți să faceți, adică să vă gândiți dacă aveți nevoie de acel lucru în luna decembrie și dacă nu aveți nevoie de acel lucru în luna decembrie, atunci anulați-l și luați-l în luna ianuarie sau februarie. După această despărțire, cei în dragoste, după această despărțire, posibil să întâlniți o altă persoană care este mai activă, este mai dinamică și vă va speria puțin așa, vă va pune puțin în dubii, oare e pentru mine sau nu? Da, o să vă obișnuiți și cu acest tip de oameni sau acest fel de femei care sunt mai hotărâte, mai posibil să fie cineva din zodia leu, cineva din zodia de foc sau posibil să fie cineva din zodia de apă. Drumul pe care vi l-ați ales este un drum foarte bun. Este un nou început care vă va aduce succes, dar iar succesul aici vă avertizează, succesul nu va veni imediat cum reușiți să faceți sau să deschideți această firmă sau să întâlniți această persoană. Deci este nevoie de răbdare și aveți nevoie de învățat, să fiți pregătiți pentru a ajunge de a avea succes. Nu toată lumea va fi mulțumită de ceea ce faceți, nu toată lumea va ști să vă aplaude, nu toată lumea va ști să vă respecte în ceea ce faceți, dar să nu vă faceți griji, pentru că soarele este pe strada voastră și știți cum e, cine râde la urmă râde mai bine. Victoria va fi de partea voastră, iar pierderea va fi de partea lor, pentru că vor vedea, cei care vă ascultă, cei care vă judecă, vor vedea că s-au înșelat în privința dumneavoastră. Doar atât aveți avertizare, Taurus, să aveți grijă să nu luați problemele altora, să le rezolvați dumneavoastră, că e posibil ca să vă încărcați prea mult, să fiți prea solicitați și este bine să încercați să
rezolvați problema dacă o puteți rezolva și dacă nu o puteți rezolva, încercați ca persoana respectivă, încercați să vorbiți cu ea și să-i spuneți că nu o pot rezolva acum, hai să o lăsăm mai târziu sau când credeți dumneavoastră că o puteți rezolva. Deci nu faceți promisiuni. Mesajul în dragoste de la partenerii care ați avut, să nu vă așteptați la respectul care îi respectați dumneavoastră. Asta e, unii știu să respecte, alții încă n-au învățat această lecție și ar trebui să nu vă spărați și să le lăsați acolo, lăsați în treburile lor, în cușculița lor acolo. Un nou început care este un început frumos, mai mult în carieră decât în dragoste. Da, sunt cărți foarte frumoase, doar avertismentul este să nu încercați să rezolvați dumneavoastră problemele altora fără ca ei să le înțeleagă, în primul rând. Cam atât pentru această lună. Eu vă doresc să aveți un Crăciun fericit, sărbători fericite, la mulți ani. Vă doresc să faceți cumpărăturile cu înțelepciune, să alegeți doar ce aveți nevoie și să nu încercați să cheltuiți prea mulți bani și nu încerc să nu vă așteptați la cei care nu vă respectă, cei care nu vă înțeleg munca, să nu vă așteptați la mai mult, pentru că nu știu mai mult despre dumneavoastră. Și este bine ca din această lună să începeți să vă pregătiți și să învățați că aveți nevoie de mai multe studii, aveți nevoie de mai multă experiență. Vă doresc succes la învățat, la ceea ce doriți să faceți și să ne auzim cu bine. Bye bye!